Salut lume, eu sunt Alex și bine v-am regăsit la un nou episod cu Dani din Take It. I Hate Blue, cum e numele de YouTube. Ok. Deocamdată nu punem pauză, luăm câteva lemn să ne facem niște unelte. Așa. Eu aici văd câte minute filmez, că mi-am dat pe ecran mic. Că avem un minut. Uneori când facem lucruri plictisitoare, vom pune pauză. Da. Da. Și am pus acum la randat un nou episod din Counter-Strike 1.6. Mai este puțin, se termină. O să ne facem unelte. Da, nu trebuia spart crafting-ul. Pune-l jos. Așa. Nu, dacă nu-i la server, nu-i nici la... Da. Am nevoie de un top-over. De câte ori postăm seria asta? Da. Deci... limita, adică orarul va fi vineri, sâmbătă și duminică. În cursul săptămânii nu putem, fiindcă avem școală de învățat. Avem mult, acum trebuie să dau eu la clasa 6 și testele inițiale și trebuie să învăț mult de tot. Da. Eu mă duc să mai caut chestii, să mai tai lemn. Dar nu, hai să începem o căsuță mică deocamdată. Ok, și dacă e așa, îți dai pe la mine. Am găsit și eu una. Am găsit două. Stai un pic, că TP. Stai, că eu s-au obișnuit ca la cantă să apăs pe Y. TP, ok, da. Wow. Uite, găini, aici sunt toate animalele. Și să știți, când încheiem pe episodul, nu mai facem nimic, nu mai luăm nimica din game mode, închidem pe loc serverul și continuăm când facem alt episod. Da, când avem lucruri plictisitoare. Da. Dar putem face cu tank-art-ul. Stați, acest lucru nu prea sunt de acord eu. Lăsați în comentarii acolo dacă doriți să fie cu tank-art sau fără. Lăsați-ne acolo un comentariu cu fără tank-art sau cu tank-art. Nu știu, vedem subscriberii noștri ce zic, toți ce zic, dacă este de acord. Eu am 4, am mai crescut. Aveam 2 și acum mai am 2, fiindcă am postat ăsta cu Counter, s-au pânat. Eu continui să filmez.
Bune, deci colegul nostru se pare că are o problemă cu niște bug-uri. Noi continuăm de filmat. Ok. Dă F3A pentru generare. Da. Ok, hai că uite aici am găsit o super zonă plată. Suntem și lângă deșert. Aveți și un ravine. Și aici este, vom începe casa. Să mai nivelez câte puțin. Ok. După cum vedeți, mi-am luat microfon. Înainte aveam microfon incorporat în laptop. Se auzea foarte încet și foarte aiurea. Mă enervau videourile. Le-am lăsat acolo, am crezut că poate mai am ceva succes. Dar se pare că nu prea. Fiindcă nu prea s-auzea bine și cred că de asta. Eu deocamdată rămân cu începe să facă seară. Ai lemn, am lemn. Dacă fac acum un crafting table repede, să fac niște paturi. Lasă lâna aia la tine acolo că fac eu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Am făcut 2 paturi. Să pun repede aici niște bucăți de lemn pe jos ca să nu le pun pe dirt. Ok, ia ironul, ia tot ce pot, eu am pus paturile. Da, am început cât de cât o căsuță mică pe... Nu-i chiar mică. Așa, pe curândul... Bă, dar trece timpul. Da. Asta e cel mai bine. Ce? Da. Ok. Da, mai ai lemn? Ok. Ok. Da, se pare că am căzut și eu aici cu tine. Să-mi pun un... dintre asta, un... cum se zice, un waypoint pentru casă. Da, și celelalte waypoint-uri de acolo, asta le scot. Sunt o grămadă. Aici ne pun casă cu Dani. Dacă nu știți, pe noi ne cheamă pe el îl cheamă Dani și pe mine Alex. Dani, ar trebui să vii acasă că deja încep să apară mobii. Și mie mi-e... Da, eu us pe normal deja. Da, difficulty 2 știu. Deci T/D/I/F/I/T 2. Da, se pare că nu merge comanda. Nu știu. Da, îți deja setat pe normal. Că facem pe normal pentru voi. Uite un schelet, trebuie să... Opa, este ceva foarte bun deocamdată. Deja avem 9 minute. Ai vezi tu, dacă nu punem pauză. Ar trebui să închidem aici, cel mai bine, hai. Ba da, hai. Deci, eu am fost Alex și el... Și vă spunem la revedere.